Concursul Eurovision v-a fost prezentat de Moroccan Oil. BCR. Uneori o singură voce poate uni milioane de oameni. La Venetic, fiecare pas este dedicat descoperirii și păstrării celei mai fine esențe ale vinului. Venetic nu este doar un vin, este un artist, ușor de identificat și memorabil. Fiecare sticlă de vin spune o poveste, o fuziune perfectă între pământ, tradiție și pasiune. Venetic. Începem, construim și continuăm povești nonconformiste. În jurul meu toți se plâng că au stări de nervozitate, că au furnicături la mâini și la picioare, că nu au vlagă, că au pană de idei. Cum să-i ajut? Da! Ei nu știu de Neuroalfa de la Benesio. Hei, de la Catena! Neuroalfa, da, Catena. Acesta este un supliment alimentar. Citiți cu atenție informațiile de pe ambalaj sau prospectul. Pentru cât ești de energic, ai nevoie de hidratare specială. Bucovina Plus Mineral. Hidratare cu plus de minerale pentru cât ești tu de tare. Avem atâtea de văzut în viață. Doar la OptiBlue vezi mai bine și plătești mai puțin. Ai 30% reducere la toți ochelarii de vedere. Da, la toți, fără excepții. În magazine și pe optiblue.ro. OptiBlue. Avem grijă să vezi bine. Bifa, iar ronțăi! Vrei și tu? Scanează Profiac și ai 33% reducere la două produse identice sau combinate din categoria biscuiți dulci sau sărați. Dulci pentru mine și sărați pentru tine? Ca de obicei! Profi. Zilnic prețuri mici. În seara asta, scena este a ta. Ești vocea care inspiră o țară întreagă. Azi suntem alături de vocea care ne aduce împreună. BCR. Concursul Eurovision vă este prezentat de Moroccan Oil.